Salut prieteni, asta este ziua cea mare în care o să-mi instalez cold plunge-ul. Până la urmă am avut noroc și cold plunge-ul pe care mi l-am luat de la prietenii noștri, frații noștri chinezi, a ajuns cu succes. Sunt puțin surprins că DHL-ul și-a făcut treaba, deși am văzut niște mărturii pe internet cum că nu sunt chiar cei mai buni atunci când vine vorba de livrările astea internaționale, dar aparent în cazul meu a funcționat. Totuși am plătit $400 ca să-mi aducă nebunia asta din China. A venit în două cutii mari, 50 de kilograme în total. Au ajuns întregi, deși nu am instalat cold plunge-ul ca să vedem dacă e și funcțional, așa că speranțele sunt mari, dar o să aflăm destul de curând. Cert e că mi-au ajuns acasă, sunt gata să fie montate, dar ca să umplu cada aceea o să am nevoie de un furtun, în așa fel încât să nu car cu găleata apa de la baie, de la chiuvetă până la fol, până la cada în sine și să o umplu. Așa că trebuie să ajung la Dedeman să-mi comand un furtun, să-mi iau un furtun și sper că o să meargă, dar până la urmă nu trebuie să fie ceva prea complicat. Ne trebuie un furtun de 7 metri pe care să-l ducem de la alimentarea cu apă de la baie până la cold plunge și să o umplem. Așa că asta o să fac acum, mergem să luăm furtunul și sper să găsesc ce-mi trebuie. N-ai cum să nu apreciez faptul că poți să pleci, să-ți rezolvi treaba atunci când muncești de acasă, remote. E un beneficiu extraordinar. În primul rând că putem să păcălim traficul ăsta infernal care e specific Bucureștiului. Acum e ora 1 și nu știu cum aș fi ajuns la Dedeman altfel, poate fugeam repede în weekend, dar hei, astea sunt beneficiile de atunci când poți să muncești de acasă și mi se pare incredibil. Ok, poate duci lipsă de socializare și nu e grozav că de multe ori nu mai ai colegii în jur fizic la birou, dar are și munca remote avantajele ei. Sunt curios, voi de unde munciți? Munciți de acasă? Care sunt impresiile voastre? Vă place munca remote sau faceți parte din categoria celor care preferă socializarea face-to-face? Mie personal, de când cu pandemia am schimbat munca la birou pe munca remote și asta a fost acum 3 ani. Și sincer nu m-aș întoarce înapoi la birou, poate maxim o dată, o zi, să zicem 2 zile maxim pe săptămână, dar nu se compară, mai ales dacă locuiești în București și trebuie să petreci orele alea ori în trafic, ori în transportul în comun, care cel puțin în timpul verii e horror să petreci 2 ore în RATB sau în tramvai, așa că dacă ai de ales, mie mi se pare o ofertă de nerefuzat munca de acasă. Ok, am reușit să iau tot ce-mi trebuie, cred, momentan toate lucrurile sunt puse la grămadă, ideea e că trebuie să le și montez și vom vedea ce va ieși. Hai să vedem cum arată toată nebunia și să vedeți cam câte lucruri trebuie ansamblate, puse bine la lucru ca să ne iasă la final ceva bun. Va ieși? Dracu știe. Și asta e cada pe care am umflat-o singur, nu a fost foarte greu, mi-au trimis băieții și o pompă și s-a umflat destul de repede. Astea sunt și accesorile pe care cumva a trebuit să le pun, să le montez. Nu mi-au trimis un manual, nu știu ce conține fiecare plic, așa că cumva va trebui să-mi dau seama unde vine fiecare chestie. Asta e furtunul pe care l-am luat de la Dedeman, până la urmă, ca să-l conectez de la baie și să umplu cada cu apă, filtrele pe care le-am luat de rezervă și astea sunt probabil capetele de mufă care vor folosi drept conexiune între cablurile, furtunele de alimentare. Asta e și unitatea, răcitorul, care conține în același timp și partea frigorifică, partea care răcește apa, are un filtru pe margine și are și o pompă internă care va recircula apa. Acum planul e să pun în zona asta cada cu tot cu chiller, ceea ce înseamnă că va trebui să mut totul într-o parte și să le aranjăm frumos în acel colț. Treaba a fost destul de complicată pentru că trebuie să mut toate nebunile prin casă în așa fel încât să creez locul ăla în colțul respectiv. Am mutat la zi 2 canapele pe care le am în spațiul ăsta de mini living-ul acesta, cu și ceva curățenie pentru că nu e așa e frumos. Ok,
Am făcut loc aici, am pus cada. Numai că mă gândesc că mai întâi ar fi bine să pun ceva apă în ea și să-i dau drumul și la aparatul ăsta care teoretic ar trebui să o răcească. Nu de alta, dar ar fi bine să mă asigur că merge înainte să umplu cada mult. Probabil va fi greu de mutat după aceea, probabil va fi imposibil de mutat cu prea multă apă. Și atunci mai bine o umplem puțin, montăm și răcitorul, îl băgăm în priză, sperăm că nu face explozie și că începe să pompeze și să recicleze apa și în același timp să o răcească. Și cea mai mare problemă de fapt cu chinezii ăștia e că, frate, îți dau toate bucățile pe care trebuie să le montezi, dar spre deosebire de Ikea, ăștia n-au instrucțiuni. Deci, avem niște pungi cu niște chestii în ele care ar trebui să le montăm, le conectăm la chestia asta, să facem legătura cada pe partea aia cumva. Cum o să facem treaba asta? Da, e o provocare și vreau nu vreau trebuie să o scoatem la capăt. Și am reușit până la urmă să intuiesc unde ar trebui mufate furtunele. Norocul meu a fost că aveau doar 4 chestii care trebuiau montate în 4 locuri, așa că a făcut cumva sens că trebuiau montate pe furtune care păreau că trebuie cuplate la chiller și capete celelalte la cadă. Aici am montat și mufele corespunzător, ignorați acea lipitură, nu a fost o idee bună, deși părea la momentul respectiv, dar și-a făcut treaba cât să țină cablurile, furtunele legate. Băiatul ăla m-a ars de la Dedema cu prostia de care nu era ce-mi trebuia. Am inventat aici o chestie. Deja la momentul ăsta reușisem să bag și chillerul în priză. Părea că se aprinsese, totul arăta ok. Temperatura apei zicea că e 28, deși nu reușise încă să o citească pentru că apa nu se intrase în el încă. Am montat și furtunele. Prima oară le-am montat greșit, bineînțeles. Am montat intrarea din chiller cu intrarea din cadă și ieșirea din chiller cu ieșirea din cadă. Bineînțeles că așa nu s-ar fi realizat niciodată recircularea apei. Dar mi-am dat seama la un moment dat când cada se umpluse ceva și, mă rog, am avut inspirația să mă mai uit toată la conexiuni cum sunt făcute. Dar până în alta, cada pare să se umple, lucrurile păreau să arate bine. Ceva se întâmplă, dar e incredibil de zgomătos. Ventilatorul cel puțin. Holy shit. Dacă o răci chestia asta ceva sau nu, mai va știe. Și uite că pompa merge, dacă curge. Și se vede că va răci ceva. Apa e, mai e aici ce este. Decât ce e aici. Mai nu ce s-a întâmplat. Am o problemă cu niște picături. Dar cred că o să le putem. Că pare 25 de grade. N-am avut ceva ce cu banii. Până la urmă a funcționat de la prima încercare și după 2 ore și jumătate apa s-a răcit la 14,5 grade. Pornisem inițial de la 26 de grade și a scăzut-o cu succes de la peste 10 grade, 12 grade mai puțin și mi-a pregătit un cold plunge excelent.
A făcut destul de mult zgomot, m-a surprins zgomotul pe cât e de puternic, sincer nu mă așteptam să fie așa de zgomotos, dar hei, nici nu m-am documentat super bine înainte să-l comand, așa că nu pot să mă plâng din punctul ăsta de vedere. Vedeți aici că și apa e măsurată corect și de către aparat, am un termometru care îmi confirmă treaba asta și, sincer, a fost bine, m-a surprins plăcut. Deși am făcut o grămadă de greșeli, în primul rând am aplicat acele izolații greșit, am înfășurat practic îmbinările dintre cabluri, efectiv dintre unde se conectau cablurile. N-a fost bine, făcut după ureche, dar am aflat după aceea, documentându-mă, că banda aceea de teflon nu se pune peste conexiune, ea se pune de fapt pe filet și am avut o aventură când le-am demontat din nou ca să o aplic corect. Am reușit în ultima fază să izolez cum trebuie și nu mai am aceste scurgeri. O să vi le arăt în următorul clip când o să vă arăt și cum faci cold plunge în nebunia asta. Pentru astăzi, asta a fost tot. Asta a fost aventura. L-am montat, a funcționat, s-a stricat ulterior, s-a și reparat, dar vă povestesc în clipul următor sperietura pe care am tras-o. Pe curând!